Bună și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să încep o nouă serie de clipuri și anume ce am mâncat într-o zi. Nu știu dacă o să fie o singură zi, o să fie mai multe sau o săptămână. O să vedem pe parcursul clipului cum o să apuc să filmez. În această dimineață la micul dejun am o cafea făcută la ibric și o clătită cu finetii și banane. Am făcut aseară niște clătite și ne-au mai rămas să mâncăm și în această dimineață câte una. Aseară am încercat o chestie nouă pe care n-am mai încercat-o la clătite până acum. Am pus niște coajă de portocală rasă și a dat o aromă foarte gustoasă, foarte frumos mirositoare, așa. Bunica mea punea la gogoși și mi-a adus oarecum aminte de gogoșile pe care le mâncam în copilărie. Dar dacă nu ați încercat până acum, puteți să încercați să puneți puțină coajă de portocală. E super. Nu știu cum de n-am încercat până acum. Da, și cam acesta este micul meu dejun. La prânz o să mănânc o porție de ciorbă de văcuță cu multe legume. Este făcută de mine. Am adăugat morcov, țelină, o ceapă, cartofi, mazăre, păstăi, ardei gaz roșu. O să o servesc cu 2 felii de pâine prăjită, 2 felii micuțe și cu un ardei iute. Am acest borcanel cu ardei iute în oțet de la Râureni. Cam așa arată. Mie îmi place mai mult această combinație. Prietenul meu preferă să mănânce cu smântână în ciorbiță, dar mie îmi place mai mult să mănânc cu ardei iute. Și cam acesta este prânzul meu de azi. În această seară o să mănânc acest burger cu cartofi. Am făcut comandă. Am descoperit o nouă aplicație, se numește Taz by EMAG, unde au promoții luna aceasta, cred că până la sfârșitul lunii, 50% discount la mai multe restaurante. Noi am comandat de la Baz, cred că se numea, sper să nu greșesc. Eu mi-am comandat acest burger și prietenul meu încă unul. O să vă las atașat bonulețul, să vedeți cum ne apare pe bonuleț reducerea. Dacă vreți să vă descărcați și voi să vă comandați, e super ok. Așteptăm acum să vedem cum o să fie burgerul, sperăm să fie bun. Cartofii ăștia arată foarte interesant. Eu o să vă arăt exact ce trebuie să faceți ca să beneficiați și voi de reducerea oferită de cei de la Taz, by EMAG. Trebuie să intrați în Google Play ca să descărcați aplicația lor. Aceasta este. Eu am deja instalată. Trebuie să o descărcați, să o instalați și să vă faceți un cont la ei. La mine deja se deschide. Apoi, intrați aici la restaurante și Best Deals. Aici vă arată ofertele lor, vedeți că scrie minus 40%. Când intrați pe ele, vă arată mai multe detalii. Spre exemplu, noi am luat de la aceștia, de la Baz Bistro. Vedeți că scrie și aici jos minus 50%, dar nu au chiar la toate produsele, au la anumite produse. Spre exemplu, eu mi-am luat acest burger. Acesta a fost burgerul pe care eu l-am mâncat. Și prietenul meu l-a luat pe acesta. Burgerii au fost foarte buni. Cartofii m-au dezamăgit puțin. Eu am crezut că sunt copți, dar păreau a fi fierți când am gustat din ei. Nu prea m-au încântat. Dar burgerul a fost foarte bun, mi-a plăcut mult. Probabil o să mai luăm de la ei. Dacă nu în această perioadă când au această reducere, chiar și la preț întreg. Sunt foarte buni burgerii. Mai văzusem noi unii pe care voiam să încercăm, aceștia de la Rumen Express. Aceștia au și shawarma, iar la burger nu au meniu, au doar burgerul, dar merită încercați. Acum să mai profităm de această reducere.
Ce vă mai recomand de aici este pizza de la Antico. Deci, noi mâncăm de la ei dinainte de această aplicație. N-am apucat să comand momentan prin aplicație. Ei aveau și un happy hour. Nu mai țin minte exact care erau orele, dar dacă intrați pe pagina lor de Facebook, au acolo afișat în fiecare zi. Și tot cu 15 lei luam pizza, care este destul de măricică. Și foarte bună, foarte bună. Cred că, adică, în momentul de față, pentru mine e cea mai bună pizza din Constanța. Dacă vreți să încercați, văd că au și pe site reducerea aceasta tot cu 15 lei, dar cred că aici este tot timpul. Nu cum au ei doar între anumite ore. Da, sunt câteva restaurante care merită încercate și aceasta mi s-a mai părut interesantă. Cred că o să luăm și de pe aici. Da, o să încercăm câteva chestii de pe aici, acum că au aceste reduceri. Dacă vreți să beneficiați și voi, v-am spus, tot ce trebuie să faceți este să descărcați aplicația Taz by Mac și să vă faceți un cont. Nu este un clip sponsorizat de ei, nici de Baz Bistro, nici de Antico, nici de nimeni. Pur și simplu vă fac niște recomandări dacă vreți și voi să încercați. O să închei clipul aici, ca să pot să-l editez și să-l încarc în această seară. O să mai fac clipuri de genul acesta cu ce mănânc într-o zi, dar aș vrea să fie pe o perioadă mai lungă, poate pe o săptămână. Pe acestea o să-l las doar pe o zi, ca să puteți să beneficiați și voi de această reducere de la Atas by Mag, să nu urc clipul prea târziu spre sfârșitul lunii. Vă mai aștept pe canal. Dacă v-a plăcut acest clip, vă rog să dați un like și să vă abonați. Ne revedem data viitoare!